Aș vrea să vă mai cer câteva sfaturi, nu pentru mine de data asta, ci ție, Mariciu, aș vrea să-ți cer un sfat pe care l-ai da unui angajator care vine la PR în alt fel, ținând cont de experiența de anul trecut. Da, vă dau un sfat. Contează foarte mult să fie relaxat, că dacă ești încordat, o să încordezi toți studenții și după aia nu o să mai scoți nimic de la ei, adică nu o să se deschidă să înțelegi ce poate fiecare. Și să ai o abordare funny, adică noi am avut cocktailul de baruri. Barul de cocktailuri. Și cocktailul de baruri de ce? Poți să încerci invers, să revoluționezi. Poți să ai un cocktail și multe baruri în el, frate. Și cu cât ești mai diferit, acolo cu atât o să-i atragi. Pentru că, na, așa se știa tine. Trebuie să vorbești pe limba lor. Dacă vii la costum cu o agenda de aia în mână să notezi chestii, trebuie să fii boring. Și nu te uita atât de mult la CV-uri. Uite-te la cum sunt ei, uite-te pe profilul lor de Facebook, vezi cum sunt. Rămâne. Dacă au contul privat de Instagram, dă-le contul să vezi ce postează. Bine, da. Asta dacă ești pe social media. Dacă vrei altceva, nu știu. Aici să zic punct de vedere ce am căutat eu, cum am căutat eu și de ce am găsit eu ce am găsit. Anume pe Ramona. Da, pe care eu am angajat-o după 2 luni de internship. 3 luni de internship. Super. Astăzi fac 10 luni, perfect. Păi și tu, Ramona, ce sfaturi ai da unui student sau absolvent care vine la PR în alt fel? Mai, în primul rând, trebuie să fii foarte sincer. Adică la mine asta a funcționat cel mai bine. În momentul în care, nu numai Marian, dar fiecare stand la care am mers, în momentul în care îmi spuneau, de exemplu, că au o poziție pe, nu știu, zic, client service și eu nu mă vedeam în locul ăla. Mi s-a părut foarte fel de la început să zic, băi, știi, apreciez timpul și așa mai departe, dar eu nu mă văd acolo, de ce nu mă văd acolo? La fel, pe de altă parte, când m-a întrebat Marian de ce aș face social media. Și am fost foarte onestă, cum am spus și el mai devreme, el chiar asta și mi-a stocărit de față cu mine profilul de Facebook și profilul de Instagram, după care l-am făcut public, pentru că nu mai vreau să trec în chestia asta încă o dată. Și interviul nostru a fost foarte relaxat, pentru că, cum am spus și el fiind foarte relaxat, m-a relaxat pe mine și eu, când se relaxat, am vorbit foarte mult și foarte deschis. Eu am vorbit cu el și cu majoritatea oamenilor de acolo, așa cum vorbesc cu cei mai buni prieteni ai mei. La momentul că eu le povesteam de pixoși sunt oamenii din Constanța și lucruri de genul ăsta, în momentul în care el m-a întrebat de ce pui, nu știu, selfie-uri cu versuri din Maroon 5. Asta unul la mână și doi la mână. Mi se pare foarte important ca în momentul în care mergi acolo să știi ce cauți. Adică, cum am spus mai devreme, eu știam că nu mă duc acolo pentru absolut orice job care se deschide. Cred că în momentul în care mergi să-ți cauți un job, deja ești conștient de anumite aturi pe care le ai sau niște slăbiciuni pe care le ai, îți dai seama pe ce te-ai potrivit mai bine. E evident, poate te înșeli, dar ideea e că măcar știi ce ai vrea să testezi. Nu să mergi într-un loc. Acolo o să fie o explozie de oportunități și poți să ajungi, nu știu, pe partea de creație, poți să ajungi pe partea de BTL, pe social media și așa mai departe. Dar nu are sens să le încerci pe toate doar de dragul că, băi, hai că mă duc acolo, pentru că acolo mi s-a părut că le-a plăcut lor mai mult de mine dacă tu simți că nu e locul tău acolo. Asta e o treabă de exercițiu înainte să mergi. În momentul în care tu te-ai pus să faci CV-ul ca să îl depui pe acolo, în același timp ar trebui în paralel să spui și niște întrebări despre ceea ce cauți tu de fapt, nu neapărat de ceea ce o să găsești, ca să poți să faci un echilibru între lucrurile astea. Da. Contează foarte mult. Contează mult să știi ce vrei. Adică să nu te duci să zici eu, că aș face și aia, aș face și aia. Contează mult chestia asta. Mulți nu să aibă norocul pe care l-am avut eu, să nimerească într-o... Eu cred că norocul meu a fost că omul care m-a angajat știa, înainte să știu eu la ce sunt bun. Știi? Cam asta a fost norocul meu. În mod normal trebuie să dai tu seama la ce ești bun și să faci chestia aia. Așa că baftă, succes la mea. Mulțumim!